Sunt adesea întrebată, dar de ce, doamnă, dumneavoastră vedeți totul așa numai în roz, în ședințele dumneavoastră, pentru dumneavoastră nu sunt entități gen dracu, reptii, toate alea? Și eu îmi răspund, ba da, sunt. Dar zic, ce am înțeles eu, că și acele energii sunt niște energii care vor să trăiască. Așa cum orice vietate, orice energie de pe planeta asta vrea să trăiască. Și atunci, ca să trăiască, de exemplu, aceste entități recurg la anumite metode nu tocmai ok. De exemplu, dacă ești implantat sau ești cipat de o entitate, acolo este acordul tău. Și ai să spui cum, adică eu mi-am dat acordul să fiu implantată, cipată? Da, la nivel inconștient se pare că da. Au nevoie de acordul tău, dar cum fac ei? Că nu o să poată să vină. De fapt, fac aici o paranteză, cum se practică și aici, în realitatea noastră, da? Toți caută metode pe dedesubt, cumva, să te înfășoare, să te păcălească. Nu vine direct și spune, hai, vrei asta, pentru că clar că n-ai să spui că nu vrei. Și tot așa și aici, la nivel energetic. Acea entitate nu o să vină niciodată pe direct să te întrebe la nivel inconștient, la nivel de suflet, să te întrebe, hai, vrei să îți pun un implant ca tu după aceea să-mi dai mie energie? Bineînțeles că nu. Ai să spui, acel sufletul tău, interiorul tău va spune, nu, pleacă de aici și lasă-mă în pace. Dar, de exemplu, dacă vine și ți induce o frică de copil, de exemplu, da? Eu mi-aduc aminte când eram, nu știu câți ani aveam, și de la stradă și până acasă era o porțiune de, așa, o mică străduță. Și seara stăteam la stradă cu copiii. De la strada principală și până la casă, până în casă, acea porțiune de stradă fugeam de rupeam pământul. De ce? Pentru că drept în sus pe acea stradă era cimitirul, da? Și vorbeam noi și auzeam ce... Deci simțeam frică, simțeam că cineva vine din spatele meu. Deci acea frică mi era indusă, că nu venea de el. Deci simțeam în spatele meu și fugeam de rupeam pământul. Când am intrat în casă, izbeam ușa și gata. Gata, acolo nu mai intra. Deci acea frică mi era indusă. Și imaginează ce înseamnă la un copil, până la 7 ani, să vină, să simtă copilul acea frică și o altă voce blândă să vină și să spună, ai, uite, știi, eu am să te ajut, am să-ți fiu cu tine și nu o să-ți mai fie frică și eu am să te apăr de acea energie care vine de ce și te sperie, da? Tu ca și copil, pentru că sufletele noastre sunt naive, ele sunt lumină și atunci sunt ușor manipulabile, pentru că ele nu cunosc acel sentiment de răutate pe care energia negativă, nu de răutate, dar și energia negativă, ea vrea să trăiască. E clar. Și atunci decurge la anumite unelte pe care ea știe să le folosească, de exemplu, inducerea fricii, da? Ea îți induce frica, deci ea este cea care îți induce și după aceea tot ea vine ca salvator. Zice, ți-e frică, hai că eu am grijă de tine. Și acordul este gata, dacă copilul, care ne zice în sinea lui, zice, da, acolo, pe baza acelei frici, s-a format acel contract, acea înțelegere. Contract, spus, cum să zic eu, nu este tocmai termenul corect, contract, dar este ca un fel de înțelegere. Tu ți-ai dat acordul, ca suflet, tu ți-ai dat acordul să-i dai energie acelei entități negative care, așa cum am spus mai întâi, ea te-a speriat, ea vine ca salvator, da? Și de acolo înțelegerea. Și de aia nu ești mereu obosită, nu ai energie, pentru că aceste entități care se hrănesc cu energia noastră, nu cu energia noastră pozitivă, că dacă noi am fi doar fericite, bucuroase, n-am avea niciun fel de entități pe noi. Pentru că entitățile nu se hrănesc cu energii de înaltă vibrație, energii care vibrează pe o frecvență înaltă. Nu! Ele se hrănesc cu energii care vibrează pe o frecvență foarte joasă. Frica, invidia, gelozia, mândria,
și altele, nu-mi vin acum în acest moment alte emoții, alte sentimente care vibrează pe o frecvență foarte joasă. Pentru ele, aia e papa bun. Și atunci, de ce credeți voi că pe această planetă bucuria începe să dispară? Încet, oamenii nu mai simt bucurie. Oamenii simt doar furie, frica de viitor, aoleu ce o să fac, invidie, că uite aia are, eu nu am și tot așa. Deci numai energii de joasă frecvență oamenii emană. Și atunci, la ce te aștepți? Normal că vei intra în contact din ce în ce mai mult cu aceste energii de joasă frecvență și vei da de mâncare și mai mult acestor entități care se hrănesc cu așa ceva. Ce vreau eu să spun cu toată această vorbărie? Că dacă ai un implant, ai un chip, ai un contract cu entități negative, tu ți-ai dat acordul. Știu, nu este ușor de digerat, dar tu ți-ai dat acordul. La nivel inconștient, sunt convinsă că la nivel inconștient. Dar, pe partea cealaltă, ceea ce văd eu acum, este că oamenii, pe vremea lui Ceaușescu, cele de vârsta mea știți cum era, noi aveam un dușman comun, în ghilimele dușman, da? Pe Ceaușescu, da? Acum nu mai este Ceaușescu, acum sunt aceste entități, ele sunt de vină. Ele ne-au implantat, ele ne-au cipat, am făcut contracte, uite ce ne fac, ne fură energia, uite, mi-au produs boli și așa mai departe. Sunt de acord. Dar în spate este emoția la care această entitate este emoția este ușa care tu ai lăsat-o deschisă ca această entitate care te-a cipat, te-a implantat, ți-a făcut contracte, îți fură energia, tu i-ai dat acordul, i-ai lăsat ușa deschisă. Poți să crezi ce vrei, poți să crezi, poți să nu crezi, este experiența mea, asta am înțeles-o eu din toate ședințele pe care le-am făcut. Așa că, da, răspuns la întrebarea cu care am început, da, există aceste entități, dar eu trec dincolo de ele în ședințele mele. Nu mă interesează că a fost rasa de nu știu care reptilă, nu știu care ce gâte gheare are, care coadă, care... Nu mă interesează, ăla este show. Nu mă interesează show. Eu caut în structura clientei, caut emoția. Care a fost? Ce a atras acea entitate cu pene, cu gheare, cu coadă? Da? Ce a atras? Care emoție? Ce a fost acolo? Care a fost sentimentul de joasă frecvență care i-a atras pe bază de miros? I-a mirosit și i-a plăcut acelei entități, indiferent de care natură o fi ea. Da? Deci, în final, responsabilitatea trebuie să ți-o asumi. Dacă ai aceste contracte, chipuri și așa mai departe, implanturi, caută să le rezolvi, să le anulezi, să le înțelegi. Da? Te vei elibera de ele și vei avea o viață mult mai bună. Și asta, cumva, te va ajuta să ai o viață mai bună datorită faptului că tu nu mai cauți un vinovat în exteriorul tău, îți asumi responsabilitatea, da? Și asta te va ajuta poate și în viața ta de zi cu zi. Pentru că dacă noi trăim rău pe această planetă, este pentru că noi am creat, da? Nu e nimeni vinovat în acest moment, da, că sunt politicienii, că era Ceaușescu, acum e Băsescu sau cine mai este, că nu știu, nu mă interesează politica, n-am treabă cu ea, pentru că dacă mă interesează și sunt pro, dau energie, dacă sunt contra, dau energie. Și atunci eu sunt neutră, nu dau la nimeni energie, înțeleg că este responsabilitatea mea, mi-o asum și fac ceea ce este bine pentru mine în structura mea, în micul meu univers. Te îmbrățișez, ai grijă de tine.